Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Principalele titluri din presa ucraineană de astăzi sunt: Donald Trump a spus că nu este un fan al lui Zelensky, dar nu-l mai acuză pentru războiul împotriva Ucrainei. Foarte interesant, nu? Cu toții știam că rușii sunt de vină pentru război și Putin este de vină pentru războiul din Ucraina, numai președintele Statelor Unite ale Americii, Donald Trump, nu știa. S-a trezit și el în ceasul din urmă, se pare. Steve Witkoff a acceptat strategia părții ruse, spune Volodymyr Zelensky, un articol foarte, foarte interesant pe care îl vom parcurge astăzi. Ucraina și Statele Unite ale Americii au semnat un memorandum de intenție pentru încheierea unui acord privind resursele minerale. Și China se pare că furnizează arme Rusiei, spune Volodymyr Zelensky. Franța numește reuniunile Uniunii Europene, Ucraina și SUA un succes diplomatic. Donald Trump a spus că nu este un fan al lui Zelensky, dar nu-l mai acuză pentru războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Președintele Trump și-a respins efectiv propriile cuvinte conform cărora Zelensky este responsabil pentru invazia pe scară largă a Ucrainei de către Rusia. Acest lucru s-a întâmplat în timpul întâlnirii sale cu premierul italian Giorgia Meloni la Casa Albă. Trump a spus că nu-l mai consideră responsabil pe Zelensky pentru război, dar nu sunt încântat că acest război a început. El a explicat acest lucru spunând că războiul din Ucraina nu ar fi început niciodată dacă ar fi fost președinte, iar acesta a fost cazul în timpul primei sale președinții. Și de aceea nu sunt mulțumit de el, de Zelensky, și nu sunt mulțumit de nimeni care este implicat în asta, crede președintele SUA. Acum, a remarcat Trump, încearcă să-l facă pe Vladimir Putin să se oprească pentru că, după cum știți, Rusia este mult mai mare, are o armată mult mai mare și dacă ești inteligent, nu te implici și nu te bagi în războaie. Deci nu putea să fie Trump cinstit până la capăt, să spună că a greșit, continuă cu aceeași imbecilitate pe care a spus-o până acum. Puteți să-l învinovățiți pe tipul care stătea pe scaunul acela, Biden, că nu știa ce naiba se întâmplă. Dar vă pot garanta, și toată lumea este de acord, că dacă aș fi fost președinte, acest război nu s-ar fi întâmplat niciodată, a adăugat Trump. Bă, eu nu aș fi de acord și chiar nu sunt de acord și cred că foarte mulți oameni nu sunt de acord că dacă era Trump președinte, nu s-ar fi întâmplat războiul. Asta este o infatuare maximă a lui Trump. Apoi a spus că nu-l învinovățește, nu crede că a făcut cea mai bună treabă și că nu este un mare fan al lui Zelensky, dar nu este clar la cine se refereau aceste fraze, la Biden sau Zelensky. Este clar, la Zelensky se refereau. Zelensky spune, Steve Witkoff a acceptat strategia părții ruse. Președintele ucrainean crede că reprezentantul lui Trump, Steve Witkoff, răspândește narațiunile rusești cu declarațiile sale despre posibila includere a teritoriilor ucrainene în acordul de pace. Zelensky a remarcat că Ucraina nu va recunoaște niciodată teritoriile ocupate temporar ca fiind rusești, iar această poziție nu s-a schimbat. Cred că domnul Witkoff a adoptat strategia rusă pentru el însuși. Cred că este foarte periculos pentru că, conștient sau inconștient, nu știu, răspândește narațiunile rusești. Potrivit șefului statului, trimisul lui Trump nu are un mandat pentru a discuta teritoriile ucrainene care aparțin poporului ucrainean. De aceea nu înțeleg deloc despre ce vorbește. Cu toții am auzit asta ca pe o prostie a domnului Putin.
Nu credem și nu credeam că are oameni potriviți care continuă să răspândească aceste narațiuni în alte țări civilizate, de aceea nu iau asta în serios, a conchis președintele. Și ca idee, recent ne amintim, trimisul special al SUA, Steve Witkoff, a declarat la Fox News că acordul de pace va include o soluționare a problemei așa numitelor 5 teritorii, fără a preciza despre ce vorbea exact. Dar, în interviul său de rezonanță cu Tucker Carlson, Witkoff a declarat că cea mai mare problemă în acest conflict sunt așa numitele 4 regiuni, dar când a început să le enumere, a numărat 5. Donbass, Crimea, Lugansk și alte 2. Nici nu știa despre ce e vorba. Bun. Ucraina și Statele Unite ale Americii au semnat un memorandum de intenție pentru încheierea unui acord privind resursele minerale. Acest acord demonstrează intenția lor de a finaliza și încheia un acord care va fi benefic pentru ambele națiuni, spune ministrul ucrainean al economiei, Iulia Sviridenko. Astăzi am făcut un pas către un acord de parteneriat economic comun cu Statele Unite ale Americii. Ucraina și Statele Unite ale Americii au semnat un memorandum care demonstrează munca comună constructivă a echipelor noastre și intenția de a finaliza și încheia un acord care va fi benefic pentru ambele popoare. Ne pregătim să creăm un fond de investiții pentru restaurarea Ucrainei. Acordul corespunzător va deschide oportunități pentru investiții semnificative, modernizarea infrastructurii și parteneriat reciproc avantajos între Ucraina și Statele Unite ale Americii. Acesta este scopul cu care echipele lucrează la document. Și acum trecem la ziua 1150 a războiului din Ucraina. Pierderile rusești, 1530 de soldați, 8 tancuri, 40 de vehicule blindate de luptă, 88 de piese de artilerie, un lansator de rachete și un mijloc de apărare aeriană. Și aici avem întreaga listă a pierderilor rusești de la începutul invaziei, iar în paranteză în ultimele 24 de ore. China furnizează arme Rusiei, spune Volodymyr Zelensky. China furnizează arme Rusiei într-o declarație a președintelui Zelensky pe 17 aprilie, la câteva zile după ce soldații ucraineni au capturat cetățeni chinezi care luptau pentru armata Rusiei. Zelensky spune: astăzi avem informații generale de la Serviciul de Securitate al Ucrainei de informații despre praf de pușcă, despre artilerie, a spus Zelensky în timpul unui briefing de la Kiev. Cred că vom putea spune în detaliu săptămâna viitoare că credem că reprezentanții chinezi sunt angajați în producerea unor arme pe teritoriul Rusiei. Declarația lui Zelensky marchează prima confirmare a Kievului că Beijingul sprijină efortul de război al Rusiei prin furnizarea de arme. Iranul și Coreea de Nord sunt alți 2 aliați ai Moscovei care furnizează Rusiei arme. Mai multe rapoarte au sugerat anterior că China trimite arme în Rusia pe fondul războiului total al Moscovei împotriva Ucrainei, dar Beijingul a negat acest lucru în vara lui 2024. Zelensky a spus că China a confirmat că nu va furniza Rusiei arme. Și o altă știre foarte interesantă, brigada a 14-a Cervona Kalina a Gărzii Naționale Ucrainene a respins o ofensivă rusă în apropiere de Pokrovsk, regiunea Donetsk, pe 17 aprilie, a declarat președintele Zelensky. Potrivit președintelui, forțele ucrainene au ucis aproximativ 200 de soldați ruși și au rănit alți 30, precum au distrus 115 echipamente rusești, adică tot felul de piese de artilerie sau tancuri blindate. A existat o încetinire notabilă
a operațiunilor ofensive ale Rusiei după luni de câștiguri teritoriale în estul Ucrainei. În ultimele săptămâni, forțele ucrainene au eliberat aproximativ 16 km pătrați de teritoriu în apropiere de Pokrovsk, a declarat comandantul șef Oleksandr Syrskyi pe 17 aprilie. Și iată ce se întâmplă de fapt în zona Pokrovskului. Atacul masiv de lângă Pokrovsk a implicat vehicule de luptă și motociclete blindate rusești, precum și aproximativ 2 companii, a declarat mai devreme comandantul Gărzii Naționale Oleksandr Pivnenko. Acesta a împărtășit aceste imagini care arată atacul. Această bătălie este încă o dovadă a acțiunilor coordonate și profesionale ale apărătorilor noștri care dețin prima linie a frontului. Se mai arată în acest mesaj, în acest comunicat. Bun. Mergem mai departe la Franța. Numește reuniunile Uniunii Europene, Ucraina și SUA un succes diplomatic. Ministrul francez de externe Jean-Noël Barrot a calificat întâlnirea de la Paris de joi 17 aprilie un succes diplomatic pentru Franța, care a reunit americani, europeni și ucraineni la aceeași masă. După o întâlnire la Paris, la care au participat reprezentanții ai Ucrainei, Marii Britanii, Franței, Germaniei și Statelor Unite, Barrot a declarat-o succes diplomatic pentru țara sa. Acesta este un succes diplomatic pentru Franța pentru că, pentru prima dată, americanii, ucrainenii și europenii s-au așezat la aceeași masă. El a subliniat că aceste întâlniri au fost foarte importante pentru că vorbim despre trecerea către scopul nostru comun, pacea. Și pentru ca asta să se întâmple, trebuie să continuăm dialogul. Americanii vor să pună capăt acestui război, a continuat el, adăugând că susține că americanii ascultă și vor o încetare a focului. Știm foarte bine, ieri am discutat despre acest subiect. Ieri, pe 17 aprilie, președintele francez Emmanuel Macron a primit o delegație din Statele Unite ale Americii la Palatul Élysée și la Paris a avut loc o întâlnire între delegația ucraineană și reprezentanții Franței, Germaniei și Marii Britanii. Mergem pe repede înainte la hărțile Deep State. Așa. Să vedem dacă au existat în ultimele 24 de ore anumite modificări ale fronturilor și aici vom vedea că din data de 16 spre 17, da, în această zonă, așa cum se poate vedea, la sud de Andriivka și în zona Rozliv, rușii au reușit să captureze aceste două teritorii care sunt de câțiva kilometri pătrați. Fiecare în jur de, spun eu, estimez eu, 3 km pătrați. 5 km, cam 5, că 3 pe 2. 5-6 km pătrați fiecare, deci niște capturi destul de importante pentru ruși. Acum mergem în zona Pokrovskului. Da? Știrea pe care am dat-o și cu imaginile pe care le-am prezentat mai înainte au fost despre ceea ce s-a întâmplat prin eliberarea acestor zone, o încercare de străpungere a frontului care nu s-a realizat, așa cum vedem. Ucrainenii au reușit să îi împingă pe ruși înapoi la Novotrudi. Mai departe, dacă mergem în zona Toretskului, să observăm dacă au existat evoluții semnificative ale fronturilor, observăm că nu au existat aceste evoluții. În Ceasoviar, de asemenea, este un front stabil. Dacă mergem mai la nord, am observat niște mișcări
în această zonă, de fapt, nu sunt mișcări semnificative în această zonă, așa cum se poate observa din hartă. Mai departe, către nord, în zona Vovceanskului, și poate mai dăm un ochi și pe Kursk, dacă ucrainenii au mai reușit să mențină acele teritorii. Da, așa cum se pot vedea, în această zonă, ucrainenii reușesc să dețină în continuare teritorii în zona Kurskului. Mergem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 17 aprilie cu principalele știri. Oficialii ruși continuă să reitereze cererile nenegociabile ale președintelui rus Vladimir Putin pentru concesii teritoriale extinse din partea Ucrainei, în timp ce observă că negocierile de pace în curs de desfășurare este puțin probabil să obțină rezultate rapid. Forțele ruse au efectuat recent un asalt mecanizat de dimensiunea unui batalion pe un front larg din vestul regiunii Zaporojie, reprezentând o inflexiune în tacticile de asalt mecanizat rusești observate recent. Și vedem aici despre ce este vorba în această hartă. Kremlinul adoptă o retorică din ce în ce mai amenințătoare la adresa Europei, menită să împiedice Europa să susțină Ucraina și să se înarmeze, să se apere. Rusia își adaptează din ce în ce mai mult dronele pentru a facilita loviturile cu arme chimice împotriva frontului și zonelor din spatele frontului ucrainean, încălcând convenția privind armele chimice, la care Rusia este semnatară. Președintele Zelenski a raportat că Statele Unite și Ucraina fac progrese către semnarea unui acord bilateral cu minereuri. Țările europene continuă să-și crească producția internă de apărare, inclusiv în sprijinul Ucrainei. Și vedem despre ce e vorba, despre compania Rheinmetall, care va produce 350.000 de obuze de artilerie în 2025, cu 150.000 mai multe decât cele 200.000 planificate inițial pentru 2024. Pentru 2025. Știm foarte bine că și în România Rheinmetall va redeschide o uzină care n-a mai lucrat de pe vremea lui Ceașcă. Vedem în această imagine hărțile Institutului pentru Studiul Războiului pentru data de 17 aprilie cu Belgorodul, Sumă, Lugansk, Kupiansk, Donetsk. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.